Salut! M-am gândit să vin cu un clip informativ pentru cei care vor să călătorească în Iordania, pentru că tocmai m-am întors de acolo și mi s-a părut o experiență interesantă. Au fost lucruri despre care m-am documentat în prealabil și de care m-am lovit și altele de care m-am lovit și cumva nu știam dinainte de ele. Puteți lua clipul ăsta ca pe un sfat, ca pe un jurnal de călătorie, dacă ajungeți acolo anul ăsta. Regulile s-au schimbat un pic față de acum câțiva ani pe mai multe planuri și cred că cel mai important plan este cel al prețurilor, pentru că deși Iordania poate pare așa o țară ieftină la prima vedere, nouă ni s-a părut că nu e chiar atât de ieftină. Bine, acum depinde și de ce experiențe accesezi, de ce lucruri îți place să faci, de cât timp stai acolo și cât vrei să călătorești în interiorul țării. Un lucru important de care ne-am lovit noi în prima instanță a fost faptul că nu am putut lua drona cu noi. E un lucru destul de greu de aflat, cred. A trebuit să sap un pic pe net pentru că erau oameni cu diverse experiențe. Alții reușeau cumva să treacă cu dronele de controlul de security de la aeroport. Alții spuneau că le-au fost oprite într-un depozit al aeroportului unde le poți ridica după ce părăsești țara. Alții veniseră cu soluții care mi s-au părut un pic amuzante, chiar pentru că demontaseră cumva drona și fiecare membru al grupului care călătorea luase o parte din drona ca mai apoi să fie asamblată în hotel când ajungeau. Bine, nu știu cât de legală e chestia asta. Ideea e că nu poți zbura cu drona acum în Iordania, mai ales în obiectivele turistice, pentru că este ilegal. Noi ne-am dorit mult să luăm drona cu noi, pentru că, într-adevăr, este niște cadre extraordinare. N-am vrut să ne asumăm un stres în plus și am lăsat drona acasă. În schimb, am luat alte camere cu noi pentru experiențele de acolo și dacă vreți să vedeți exact ce am luat cu mine în rucsac, vă las aici un clip. Poate vă ajută, poate vă inspiră. N-am luat foarte multe lucruri, am luat strict necesar pentru că nu-mi place să călătoresc cu un bagaj foarte mare după mine. În primul rând că plătești mai mult la aeroport pentru el. Dincolo de chestia asta cu drona, mi se pare important să precizez faptul că deși ți se pare ușor controlul de pașapoarte în țările UE și dacă ai călătorit în interiorul Uniunii Europene, cred că partea asta cu securitatea și controlul pașapoartelor a fost așa o formalitate. Ei bine, aici nu este chiar așa, sau cel puțin din experiența noastră nu a fost așa, pentru că atunci când au verificat pașapoartele, ne-au cerut și informații despre unde vom fi cazați, dacă avem mai multe locații în care vom fi cazați, unde dorim să călătorim, care este scopul călătoriei și așa mai departe. Deci, dacă erați obișnuiți cu o verificare din asta foarte formală, specifică țărilor europene, ei bine, nu este chiar așa, o să dureze un pic. Noi am plecat cu ideea că Iordania e o țară ieftină sau relativ ieftină față de alte țări, să zicem țările nordice în care am fost și care erau destul de scumpe și ne așteptam cumva să fie destul de scumpe. E bine, aici am plecat cu așteptările că probabil nu o să cheltuim atât de mulți bani, însă am cheltuit mai mult decât ne-am propus și n-am accesat niște experiențe așa foarte expensive, gen n-am zburat cu balonul sau ceva. Și cred că astea au între lucrurile la care trebuie să vă așteptați și voi. Și hai să o luăm așa într-o ordine, să zic eu, logică, și o să pornesc lista asta de costuri cu biletele de avion. Noi am luat biletele de avion cam cu o lună înainte sau ceva de genul, o lună și jumătate și am dat undeva la 100 de euro de persoană, am zburat cu Ryanair, n-am luat niciun fel de bagaj de cală. Al doilea lucru super important pe care trebuie să-l ai cu tine înainte să pleci din România este Jordan Pass-ul. Este un pass pe care poți să-l iei pentru cel puțin 2 zile, din câte știu, dar un lucru super important aici la care să ai grijă este că cel de 3 zile include și viza pe care ar trebui teoretic să o plătești acolo dacă nu ți-ai acest Jordan Pass pentru 3 zile. De fapt, 3 nopți, trebuie să petreci 3 nopți în Iordania ca să ai și viza inclusă, iar din punct de vedere al prețurilor ești mult mai avantajos așa. De fapt, cred că nimeni nu-și cumpără vize separată sau nu știu, poate că sunt unii oameni care petrec o singură noapte acolo în Iordania și sunt obligați să-și ia viza. Viza costă undeva la 40 de dinari iordanieni, iar Jordan Pass-ul este undeva la 80. Însă, de ce merită acest Jordan Pass este pentru că în acești bani ai incluse și toate obiectivele turistice pe care vrea să le vizitezi acolo. Petra 3 intră dacă ți iei varianta de 80 de dinari iordanieni pe care am luat-o și noi.
ai incluse 3 intrări la Petra, ai inclus taxa de intrare în deșertul Wadi Rum și foarte, foarte multe obiective și din Amman și cred că sunt absolut toate obiectivele incluse în acest Jordan Pass. Un alt punct important pe care trebuie să-l ai în vedere este închirierea mașinii. Sunt mai multe variante de a te deplasa. Una dintre ele este închirierea mașinii, iar cealaltă este taxiul, care cred că e mult mai scump decât închirierea mașinii, și mai e și transportul în comun, dar n-aș recomanda. Eu cel puțin nu am văzut turiști care să-l folosească, mi se pare că nu e atât de bine pus la punct din câte am citit și sincer nu mi-aș pune baza în transportul în comun atunci când ar trebui să ajung, nu știu, la aeroport, să nu pierd avionul, pentru că o să vedeți că traficul în țară e destul de haotic, e destul de imprevizibil și mai ales dacă urmează să călătorești noaptea când autobuzele nu merg și sincer mi se pare mult mai safe să-ți închiriezi o mașină din toate punctele de vedere. N-am avut noroc, să zic așa, de o firmă foarte ok, pentru că toată experiența asta cu firma de închirieri, cred că Arena Rent a Car se numește sau ceva de genul ăsta, nu recomand. E foarte aproape de aeroport și tocmai de asta am ales-o și avem niște prețuri destul de ok. Cred că am dat undeva la 100 de euro pe 4 zile de închiriere a mașinii. Prețul ăsta includea și o asigurare de 25 de euro, dacă nu mă înșel. Și zic că a fost o experiență proastă aici, pentru că am avut tot timpul impresia că vor să ne schemuiască. Când am ajuns la firma de asigurări în office, n-au vrut să recunosc asigurarea noastră luată prin booking odată cu rezervarea și ne-au recomandat, să spun așa, o a doua asigurare locală care ar fi trebuit să ne acopere toate costurile în eventualitatea unor incidente sau accidente cu mașina respectivă, lucruri care erau incluse deja în prima asigurare pe care noi deja o plătisem prin booking, dar pe care ei nu au vrut să o ia în considerare. Ne-am simțit cumva așa un pic constrânși să facem și o a doua asigurare, pentru că ne-au făcut cumva să ne simțim un pic în pericol dacă se întâmplă ceva. În fine, am plătit și cea de-a doua asigurare locală de acolo, care ne-a costat undeva la 100 de dinari iordanieni, care nu e chiar așa de puțin. Un alt lucru important aici este faptul că ai nevoie de un card de credit. Nicio firmă de închiriere de mașini nu-ți va închiria mașina dacă nu ai un card de credit de unde ți va bloca o garanție. Noi am plătit undeva la 700 de euro garanția, impropriu spus am plătit-o pentru că practic îți blochează banii de pe cardul de credit, suma asta de garanție, și ulterior, după ce returnezi mașina către ei, îți deblochează suma respectivă instant. Al patrulea lucru despre care vreau să-ți spun este cazarea. Și aici depinde foarte, foarte mult de itinerarul tău și de lucrurile pe care vrei să le vezi în Iordania, în sensul că dacă nu-ți planifici foarte bine acest itinerariu, s-ar putea să petreci mai mult timp în mașină deplasându-te de la un obiectiv la altul decât efectiv în obiectivele turistice pe care vrei să le vizitezi. De asta mi se pare unul dintre lucrurile cele mai importante, pentru că distanța dintre obiective este destul de mare. Spre exemplu, dacă vrei să mergi direct din aeroport către Petra, faci undeva la 2 ore. E mult, e puțin, nu știu, voi spuneți. Dacă vrei să mergi direct în Wadi Rum, în deșert, faci undeva la 4 ore și jumătate, 5. Sfatul meu este să-ți iei o marjă de eroare cât mai realistă, să zic, pentru că adevărul e că se conduce destul de haotic acolo și oricât de mult te ține tu de itinerarul tău, oricât de mult te ține de program, nu depinde doar de tine, în sensul că depinde cât de aglomerate sunt drumurile, ei conduc foarte haotic, sunt multe controale pe drum în care ești oprit pentru verificări, și chestia asta să o aveți în vedere pentru că nu e nimic de speriat, dar atunci când vezi că vine cineva cu mitralieră către tine și îți cere actele mașinii, nu e chiar atât de plăcut și poate pentru unii dintre voi s-ar putea să pară un pic, nu știu, de speriat, dar n-aveți de ce să vă speriați. O să vedeți că atunci când închiriați mașina, vi se dă un certificat sub formă de card pe care îl arătați autorităților respective și vă lasă imediat să plecați. Poți să te cazezi chiar în mijlocul deșertului, poți să te cazezi undeva la margine,
Ideal ar fi să-ți alegi o tabără care e accesibilă cu mașina ta personală, dar nu ești obligat să faci chestia asta, poți să te cazezi chiar în mijlocul deșertului pentru că cei de la campul la care îți faci rezervarea vor veni să te ia ei cu jeepul, pentru că nu poți intra în rezervația asta naturală Wadi Rum cu mașina proprie și nici dacă ai avea voie, cred că n-ai vrea să intri acolo cu o mașină închiriată, fiindcă sunt dune de nisip și mă înțeleg că chestia asta îți solicită niște skill-uri pe care nu toți șoferii le au, e destul de greu să conduci acolo și în primul rând să trebuie o mașină 4x4. Mă rog, ideal este să nu rămâi blocat cu mașina în nisip. Ne-am cazat o noapte la unul dintre acele corturi faimoase, pentru că le vezi peste tot în toate materialele de promovare din Iordania. A fost o experiență mișto, e destul de nasol spre dimineață pentru că acel cort se transformă într-o saună și trebuie să te trezești și să pornești aerul condiționat pentru că altfel te sufoci efectiv. Acele corturi sunt din plastic, miroase foarte tare plastic încins, dar overall experiența e foarte mișto pentru că să stai, să dormi sub cerul înstelat al deșertului, mi se pare o experiență foarte, foarte, foarte tare și cred că am meritat toți banii. Noi inițial nu rezervasem la un cort de genul ăsta pentru că era dublu ca și preț, însă cumva cei de la tabără ne-au făcut un upgrade și ne-au dus o noapte să experimentăm locuitul în deșert fără semnal, fără telefoane, fără nimic. A fost absolut genial. Asta mi-a plăcut cel mai mult de fapt și faptul că poți să vezi cerul înstelat din pat. Practic stai în acel cort și vezi cerul înstelat prin geamurile cortului. Mă așteptam cumva să fie o experiență overrated și să nu fie atât de spectaculoasă precum e prezentată peste tot, însă vreau să zic că a fost super tare și nu cred că îți mai pasă de condițiile din cort neapărat atunci când ești în mijlocul deșertului fără semnal, fără internet, când ești izolat de restul lumii. De fapt, cred că despre experiența asta este Wadi Rum, nu neapărat despre lux, confort și așa mai departe. Corturile sunt destul de ok, adică sunt confortabile, deși pot deveni niște saune când bate soarele în ele, ai totuși aer condiționat, adică au băi separate și așa mai departe. Condițiile sunt destul de ok și contează cumva să fii deschis la experiența asta. Să petreci o noapte în deșert, să vezi cerul înstelat, mi se pare absolut o experiență pe care trebuie să o ai măcar o dată în viață, e absolut superb. Recomand, chiar recomand să petreceți măcar o noapte acolo. E adevărat că prețurile pentru corturile astea rotunde sunt aproape duble față de corturile clasice, dar luați-vă măcar o noapte acolo și nu o să vă pară rău, vă asigur. Cea de doua noapte ne-am mutat într-un alt camp, într-un cort clasic de data asta, pentru că v-am zis, prețurile sunt duble pentru corturile astea luxury, cumva sunt considerate luxury, deși vreau să zic că condițiile din corturile astea clasice la care am stat în ultima seară au fost, zic eu, mai bune decât cele din cortul luxury, pentru că, nu știu, mi se părea și mai răcoare în interior, nu mai era mirosul ăla de plastic încins, era mai multă curățenie. Overall mi s-a părut mai mișto cortul clasic din punct de vedere al confortului. Până la urmă, hai să fim serioși că nu de atât duci în deșert să ai lux și confort. Aici cred că depinde și de așteptările tale cu care pornești la drum. Tabăra asta la care am stat noi în Wadi Rum se numește Hassan Zavaideh Camp, cred că, o să las aici pe ecran numele. Mi s-a părut super accesibilă din mai multe puncte de vedere. În primul rând al prețurilor. V-am zis, am dat undeva la 50 de euro pe noapte. Asta include un cort de 2 persoane și micul dejun. Doar că treaba tricky aici este că va trebui să plătești separat și ceea ce consumi pe lângă, adică cina și lunch-ul dacă vrei să mănânci acolo și vei vrea să mănânci acolo cel mai probabil pentru că ești în mijlocul deșertului și în altă parte nu prea ai unde. Deci va trebui să iei în calcul și mesele de acolo. Deși am stat undeva mai la marginea deșertului, poți lua tururi de acolo ghidate cu jeepul prin deșert, poți chiar să te plimbi singur, sunt point of views din astea unde poți să vezi apusul. Nu, ne-a plăcut foarte mult
cazare de aici și chiar recomand, au fost niște oameni foarte ok. În primul și în primul rând poți negocia în Iordania, chiar dacă tu ai plătit cazare la un anumit preț, poți totuși negocia când vine vorba de mâncare de acolo, poți negocia când vine vorba de experiențele pe care vrei să le achiziționezi prin intermediul taberei respective. În ultimul rând, poți negocia cu localnicii. Orice ai cumpărat acolo merită să negociezi, poți să negociezi inclusiv în magazine, ceea ce mi s-a părut foarte tare, pentru că niciodată prețul afișat de acolo nu e cel pe care îl vei plăti. Următorul punct sunt experiențele și aici o să încep cu Petra by Night, care mi-a plăcut extraordinar de mult. Cred că experiența care mi-a plăcut cel mai mult din toată această călătorie. Nu o experiență ieftină, de altfel de la 1 mai 2025 prețul de intrare s-a dublat, în sensul că înainte era undeva la 18 dinari, acum este 30 de dinari iordanieni. Nu e nici ieftin, nu e nici scump, dar vă zic că merită fiecare bănuț. Chiar și faptul că poți vedea Petra fără gloata aceea de turiști pe care o vedem în clipurile celor care merg ziua să vadă Treasury, merită absolut fiecare bănuț. Mie mi se pare absolut incredibil ce au făcut oamenii ăștia noaptea, pentru că reușești cumva să te conectezi mult mai mult cu locul și o experiență foarte personală și aproape intimă. Experiența asta include drumul prin canionul Sig, care e luminat cu lampioane, iar în cele din urmă ajungi la Treasury, unde e proiectată o mică istorie video, să zic așa, pe fațada clădirii. E un mic concert al localnicilor de acolo, e foarte tare ca experiență, se servește ceai, toată lumea primește ceai. Și eu zic că merită să mergi acolo, mai ales că ziua, locul respectiv este plin de turiști, nu reușești cumva să te bucuri de liniștea locului, nu reușești să te conectezi cu locul prea bine dacă sunt foarte mulți turiști, iar seara te asigur că nu sunt atât de mulți turiști și totul e mult mai organizat și mult mai chill. Dacă ar fi să aleg să văd Petra ziua sau noaptea, aș alege cu siguranță să o văd noaptea, pentru că e o experiență mult mai personală și faptul că nu ai 1000 de turiști lângă tine cumva te face să te conectezi mult mai bine cu locul și cu atmosfera de acolo. O altă experiență pe care poți să o ai în deșertul Wadi Rum este turul cu jeepul prin deșert, pentru care o să plătești undeva la 60 de dinari iordanieni pentru 4 ore și prețul crește în funcție de timpul pe care vrei să-l petreci în acel tur. Sunt tururi și de 6 ore și, mai interesant de atât, sunt tururi care merg la apus, sunt tururi care merg noaptea pentru cei pasionați de fotografii, de astrofotografie, de privit stelele și așa mai departe. Însă noi am ales un tur basic de 4 ore, cred că a fost, am plătit undeva la 60 de dinari iordanieni și pot să zic că a meritat fiecare bănuț, adică, nu știu, ghidul de acolo a fost foarte, foarte de treabă, ne-a dus prin niște locuri emblematice, să zic, din deșert, dar ce mi-a plăcut mie cel mai mult la acest tur este faptul că am reușit cumva să luăm contact cu localnicii. Nu știu dacă includea neapărat chestia asta, turul respectiv, dar ghidul ne-a dus fix la cei care trăiau încă în deșert și am putut sta cu ei la ceai, am putut vorbi chiar cu ei, am stat la ei în corturi și asta mi s-a părut o experiență fascinantă, pentru că, nu știu, de când călătoresc, îmi dau seama că cele mai valoroase experiențe pe care le ai din călătorii sunt cele în care reușești să iei cumva, să te conectezi cu locul de acolo și cu localnicii. Asta mi se pare cel mai valoros lucru pe care cu care poți să pleci din călătorile pe care le faci și nu ai experimentat din plin chestia asta.